Împărat slăvit e codrul, neamuri mii îi cresu poale, toate înflorind din mila codrului, măriei sale. Luna, soare și luceferi, el le poartă în a lui Her. Împrejurui are dame și curteni din neamul cerb. Crainici, iepurii cei repezi purtătorii sunt de vești. Filomele țin orhestrul și izvoare spun povești. Peste flori ce cresc în umbră, lângă ape pe potici, vezi pe jănii de albine armii grele de furnici. Hai și noi la Craiul, dragă, și să fim din nou copii, ca norocul și iubirea să ne pară jucării. Mi-ar părea cum că natura toată mintea ei și-a pus decât orice păpușă să te facă mai presus. Amândoi vom merge în lume, rătăciți și singurei. Ne-am culcat lângă izvorul ce răsare sub untei. Adormi vom, troieniva treiul floarei peste noi. Și prin somn auzi vom bucium de la stânele de oi. Mai aproape, mai aproape, noi ne-om strânge piept la piept. O, auzi cum cheamă acum Craiul sfatul înțelept? Peste albele izvoare, luna bate printre ramuri. Împrejurul ne se adună ale curții mândre neamuri. Cai mării, albi ca spuma, băuri înalți, cu steme în frunte, cerbi cu coarne rămuroase, ciute sprintene de munte. Și pe teiul nostru întreabă cine sunt. Stau la sfaturi. Iar gazda noastră zice, dându-și ramurile în laturi. O, priviți-i cum visează visul codrului de faci. Amândoi, ca într-o poveste, ei își sunt așa de dragi.